semnatul. Ce ora? Domnul antrenor? Ce? Dacă se suspectează că și partea aia echilibrată a echipei... Nu s-a suspectat niciodată. Recunoaștere și să vedem cum ne simțim după căzătură, nu? După căzătură mi-a luat un pic să ne aduc aminte câți ani am. Că mă întreba doctorița câți ani am. Și stați un pic, e o întrebare grea asta. Că nu mai știu unde am rămas și zic că am numărat câte femei am în viață. Și la 20, am vrut să zic 23 de ani, la 23 aveam 5 femei în viață și când am stat aminte că am una singură zic, cred că s-a trecut de 40. Că de aici mi-am dat seama, deci am una singură. Femei la boxă, o dă și băieții. Etapa 5-a MotoRC. Și după cum spuneam, nu e ca și cum la curse vii și totul e așa, strună, cap, coadă, ață, na, mereu apare câte ceva. Din fericire am depozitat la timp o problemă care s-ar fi putut transforma în ceva destul de nasol, și anume senzorul de viteză. Dracul ăsta mic, care este responsabil cu citirea vitezei pe roți. Ăsta este pe roata spate. După ce remontăm roata spate la înlocuirea pneului, verificăm toți senzorii să fie ok. Așadar aveți grijă și voi cu senzorii ăștia, verificați de fiecare dată senzorii după ce ați lucumbrat la roți. Da, la curse se mai întâmplă și astea. Cineva a căzut și a luat motocicleta foc acolo. Dar el e bine, e ok? Cred că da, dacă n-a plecat ambulanța, Ok. sau a ars complet băiatul și până... Atunci nu mai avea ce să luăm, ce să mai luăm ambulanța, noi ok. Ce să resuscitezi? Ne-a spus că etapa asta, nu? E cu mici. Și bere. Da, Micii sunt acolo. Sesiunea de calificare este următoarea. În Q2 am intrat direct iarăși de pe ultimul loc, ca aproape repetenții. Să schimb ceva aici. Alex! Da! O să schimb și fața, te rog. Vreau să încerc niște chestii noi, fix acum în calificări, n-am nimic de pierdut. Dar am nevoie de încredere în pneu față.
Miguel nu mai e frânat, dar sunt foarte mulțumit de ce am reușit acum. Un 42.6, era ținta să scad într-un 42 jumate, e ok. Bogdan, ce revenire! Spuneai ieri că ai revenit, dar nu ai un obiectiv. Iată ce ai ieșit fără obiectiv. Da, abia ai spus că suntem foarte rezervați în declarații. Nu am venit nici să mă plimb la MotoRC. Am venit să dau tot ce am mai bun și să mă pregătesc pentru viitor. Deci, în sine asta e un obiectiv și nu poți să faci asta dacă nu dai tot ce poți. După niște discuții și după un telefon de la DAF Corse și Sinner, m-am hotărât că totuși cel mai bine este să particip cu orice ocazie și să merg cât pot. Încheietura. Nu chema. Dă-mi mie să vorbești cu ei. Salut, sunt Sinner, totul e ok. Pista nu este murdară, se poate continua sesiunea, nu e ulei pe pistă. A fost un pic de benzină, 2 stropi, totul e ok. Dă-le drumul. Bandajul ăsta însă până mâine sper să facă minuni, deși nu cred. Evident, este în pericol startul meu în cursa de mâine. The next day. Duminică, ziua cursei, și cea mai frustrantă instanță în care poți să te afli în ziua cursei este asta în care nu poți să intri în cursă. Bobby, pe relaxare, ce gânduri înainte de cursă? Îl ascult pe DAF de data asta. Mă distrez. Da. Adică, ce ai zis mai exact? Mi-a zis așa, l-am rugat frumos ca să spălăm nenorocirea asta a mea, el trebuie să se distreze. Atât. Da? Eu singurul lucru care m-ar mulțumi este să-l văd că se întoarce, că râde. Nu contează pe cât termină, să-l văd că s-a distrat. Tot efortul ăsta pe care noi l-am depus, și eu, și tu, și el, să se întoarcă așa, el zâmbit, să zică, bă, m-am distrat, am făcut o cursă, m-am simțit minunat. Bogdan Vrăjitoru, cel care a avut un debut de sezon foarte complicat, iată-l din nou pe grila de start. Bogdan, mă bucur să te revăd pe grile și mă bucur să te văd atât de sus. Nu o să te întreb despre campionat, pentru că nu mai joci, dar asta poate te va elibera, nu? În perspectiva unui rezultat, așa cum făceai pe vremuri, când ai fost campion. Da, și eu sper, dar fiind prima cursă după o mică pauză, eu nu m-am mai antrenat deloc fizic și acum vreau să văd cum duc efortul. O să mă bucur de efortul de a reveni. Nu te-am văzut niciodată atât de sus anul acesta. Ce ai găsit? Uite, mi-au setat motocicleta cei de la DAF Corse, au testat-o pe dyno-ul lor și am eliminat niște curbe în jos de putere și pe linia dreaptă am fost puțin mai consistent, am mers cu vreo 5-6 km pe oră mai mult și acum a urmat munca mea de a lovi markerele și a accelera cum trebuie. Un tur așadar într-un minut 41 de secunde în calificări i-a adus lui Bogdan Vrăjitoru un loc în linia întâi a grei de start. Bogdan Vrăjitoru, campion MotoRC în 2019. Se termină un weekend deloc mulțumitor pentru mine, dar un weekend fericit pentru echipă. Bogdan Vrăjitoru a terminat pe 6, după 3 luni în care nu s-a antrenat fizic mai deloc. Este o performanță notabilă. Așadar, eu plec din acest weekend cu un mic cadou și cupa asta, cu curuzul de aur, pentru că a fost singura la care am putut să mă încadrez. Iar dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați subscribe, pentru că mă ajută foarte mult să pot continua toate lucrurile astea pe canal și ne vedem data viitoare.
lăsați un like și dacă aveți chef un coment, ne vedem data viitoare.